Este o inițiativă lăudabilă, fără doar și poate. Este o inițiativă care ar trebui repetată în cât mai multe locuri, atâta timp cât în râurile noastre se găsesc foarte multe deșeuri. O colaborare între cetățeni și producători, o colaborare între producători și autoritatea statului este tot timpul binevenită. Laud și încurajez aceste inițiative. Este important și comportamentul cetățenilor, schimbarea de atitudine, comportamentul responsabil și de aceea orice acțiune, orice inițiativă din mediul privat este binevenită.